Inundațiile sunt fenomene naturale de acoperire a terenului cu un strat de apă static sau în mișcare, care prin mărimea și durata lor pot provoca victime sau pagube materiale. Printre cauzele producerii inundațiilor se numără fenomene meteopericuloase ca ploi abundente, topirea zăpezii sau scurgerea apelor de pe versanți, creșterea debitelor cursurilor de apă, revărsări ale râurilor, blocarea râurilor sau accidente la structurile hidrotehnice. În cazul producerii inundațiilor, intervenim pentru salvarea oamenilor, animalelor și bunurilor materiale, precum și pentru evacuarea apei din zonele afectate cu forțele și echipamentele din dotare, autospeciale, bărci, motopompe și personal existent. De asemenea, dacă sursele de apă sunt contaminate, aprovizionăm populația cu apă potabilă. La noi, în municipiu, au avut loc astfel de fenomene, cele mai grave fiind în anul 2008. Acestea s-au produs ca urmare a revărsării râului Valea Seacă. Din fericire, nu au fost victime omenești, ci doar animale moarte și pagube materiale. Au fost afectate un număr considerabil de gospodării, apa atingând în unele locuințe înălțimi de peste 1 metru. Printre măsurile de prevenire avem evitarea construirii de locuințe în zonele cu risc, îndiguirea cursurilor de apă, realizarea lucrărilor de împădurire, implementarea sistemelor de avertizare și alarmare în caz de inundații.